Vă salut, numele meu este Dariu Estin, din grupa 1308, seria B. În cadrul Academiei de Studii Economice, în lucrarea de față voi prezenta analiza de produs a microeconomiei. Să începem. Acesta este cuprinsul. Obiectul tranzacției este ketchupul. Ketchupul este un condiment popular folosit în întreaga lume, ce are la bază roșii, oțet, zahăr sau îndulcitor și diverse condimente. De asemenea, are un gust dulce acrișor care completează o varietate de alimente, cum ar fi cartofii prăjiți, pizza, burgeri, sandvișuri, etc. Consecvența. Este un condiment foarte ușor de utilizat. Poate fi adăugat rapid la mese pentru a îmbunătăți aroma. Purtătorii cererii sunt agenții economici care exprimă interesul de a cumpăra bunuri sau servicii la diferite niveluri de preț. Purtătorii cererii sunt consumatorii individuali, familii, tineri și copii, sectorul Horeca, restaurante, fast food-uri, pizzerii, factori de influență, preferințele pentru produse premium, disponibilitatea veniturilor și loialitatea față de brand. Purtătorii ofertei sunt agenții economici care ne dispun aceste servicii sau bunuri pe piață. Purtătorii ofertei în cazul ketchupului pot fi producătorii sau lanțurile de distribuție acestor produse. Aceștia pot fi companii specializate în producția și comercializarea de sosuri. Și avem producătorii Heinz, Kraft Heinz Company și alte mărci internaționale și locale, distribuție, supermarketuri, magazine online, distribuitori Horeca. Evoluția prețurilor în perioada analizată. Între 2019 și 2024, piața ketchupului din România a fost influențată de mai mulți factori. Creșterea prețurilor, inflația generală, comportamentul consumatorului din cauza pandemiei. Tendințe recente. Creșterea prețurilor. Între 2019 și 2024, prețurile au crescut treptat pe fondul inflației și al creșterii costurilor de producție, dar consumul s-a menținut relativ constant. Segmentul premium a avut o cerere stabilă, indicând o elasticitate scăzută. Preferințe ale consumatorilor. Cererea pentru ketchup a crescut în perioada pandemiei, mai ales datorită gătitului acasă. Variantele bio și fără adis sunt în creștere în preferințele consumatorilor. Extinderea comerțului online. Pandemia a accelerat trecerea consumatorului către achiziții online, inclusiv pentru produse alimentare. Structura concurențială. Piața ketchupului este oligopolistică, dominată de câteva branduri mari cum ar fi Heinz, Unilever, Knorr. Mărcile private ale retailerilor, Carrefour, Kaufland. Concurența este intensificată de producătorii locali și de diferențierea prin preț, calitate și marketing. Oligopolul. Prin oligopol se înțelege acea structură a pieței în care există un număr mic de producători ofertanți și un număr mare de cumpărători. Structura concurențială reprezintă capacitatea oricărei firme de a influența decizia altor firme în ceea ce privește prețul și cantitate. Concurența este strânsă, iar retailerii joacă un rol important. Marca proprie a retailerilor a înregistrat o creștere substanțială în această perioadă datorită accesibilității prețurilor. În același timp, canalele de vânzare moderne, supermarketuri și online au devenit tot mai importante, reprezentând o parte semnificativă din vânzări. Principalii ofertanți și cota de piață. După cum bine se vede, Heinz este lider pe segmentul premium cu o cotă de piață semnificativă. Cota de piață variază în funcție de regiune și de branduri, așa și la nivel global avem de asemenea Hellmann's, Kraft Heinz, Del Monte, la nivel local mărcile private ale retailerilor, supermarketuri precum Kaufland, Lidl, Carrefour și Profi comercializează ketchupul sub marca proprie, produs deseori în România de companii locale, reprezintă o competiție crescândă, atrăgând consumatori sensibili la preț. De asemenea, se preconizează că piața ketchupului va continua să crească, în special datorită popularității alimentelor rapide și a consumului de produse procesate. Tipul de cerere. Cererea elastică. Pentru mărcile mai accesibile, consumatorii pot opta pentru produse substituibile, cum ar fi alte sosuri de roșii. Cerere relativ inelastică. Pentru brandurile premium, precum Heinz, cererea este relativ inelastică, deoarece consumatorii sunt loiali brandului și percep produsul ca având o calitate superioară. Chiar și în cazul
unei creșteri moderate a prețului, aceștia nu își schimbă ușor preferințele. Elasticitatea cererii și prețurile. Dacă cererea este inelastică, o creștere a prețului duce la creșterea încasărilor. Dacă cererea este elastică, o creștere a prețului poate reduce cantitatea cerută, ducând la scăderea încasărilor. Cererea pentru ketchup dulce este relativ inelastică pe termen scurt, ceea ce înseamnă că o creștere a prețului are un impact redus asupra cantității cerute, mai ales în segmentul gospodăriilor care percep produsul ca fiind necesar. Aici avem un exercițiu făcut de mine, avem bunul Tommy notat T, 500 de grame, prețul inițial pe 0 egal 6 lei 2019, cantitatea inițială este de 100 de bucăți, prețul de după creștere în 2024 este 9 lei, cantitatea este de 110 bucăți, coeficientul elasticității cererii în funcție de preț îl aflăm cu ajutorul formulei, rezultă 0,2, în final, cererea fiind inelastică sub 1, ceea ce rezultă că este un bun inferior. Tipul de ofertă și evoluția încasărilor. Oferta este relativ elastică pe termen mediu datorită capacităților ajutabile ale producătorilor mari, posibilă evoluția încasărilor. În condiții de concurență intensă, Heinz poate investi în marketing și inovații, de exemplu variante bio, pentru a atrage consumatorii sensibili la preț. Evoluția încasărilor, evoluția în funcție de ofertă, producția mare și prețurile mici, creșterea cotei de piață și a volumului vânzărilor, produse premium, mai puțini consumatori, dar margini de profit mai mari. În contextul concurenței crescute, mărcile private ar putea câștiga cotă de piață, în special dacă presiunile inflaționiste continuă. Elasticitatea medie spre mare. Producătorii mari, precum Kraft Heinz și Unilever, au capacitatea de a ajusta oferta relativ rapid datorită economiilor de scară, accesului la materii prime și rețelelor globale de distribuție. De exemplu, o creștere a cererii poate fi gestionată prin creșterea volumului de producție. Heinz are fabrici internaționale care permit adaptarea la cerere și la condițiile pieței. În România, brandurile locale pot avea o elasticitate mai scăzută a ofertei din cauza resurselor limitate. Tipuri de bunuri. Bunurile complementare și substituibile sunt concepte utilizate în economie pentru a descrie relațiile dintre diferite produse în ceea ce privește preferințele și utilizarea consumatorilor. Bunuri substituibile, unturi și margarina, cola și Pepsi, mașini electrice și benzina. Bunurile complementare sunt dependente unul față de celălalt, adică nu pot funcționa unul fără celălalt pentru a fi eficiente. Roțile și anvelopele, telefon și încărcător. Pe curând, acesta a fost videoclipul. Vă mulțumesc pentru vizionare.